Întoarce-te acasă, fiu pierdut. M-am coborât din nou prin Duhul Sfânt să stau cu tine de vorbă, dar nu te-am găsit și am insistat să bat din nou la ușa inimii tale. Dar, din păcate, ușa nu ai vrut ca să-mi deschizi, n-ai vrut să stau cu tine la masă. Mi-ai întors spatele din nou și am înțeles că inima ce-i împietrită. Zdrobit de a ta indiferență, eu am plecat și acum ca altădată, dar nu am să te las, copilul meu, voi insista să bat și altădată. Ridică-te de unde ai căzut și întoarce-te la dragostea dintâi. Nu amâna chemarea sfântă ce ți-o fac, căci mâine poate fi va în zadar. Mă doare, dar mă lupt să aduc în turma mea oița care s-a pierdut, căci pentru fiecare dintre voi eu am băut paharul cu venin și fiere. O, dacă ai ști ce loc ți-am pregătit, o clipă n-ai mai sta prin mărăcini, ți-ai lepăda robia păcătoasă și ai implora să vin să-ți dau iertarea de păcate. Vă vreau cu gelozie pentru mine, de aceea bunătatea mi-o păstrez. Dar va veni o zi de grea durere, când pe pământ în chinuri voi veți rămânea. De ce aștepți așa o zi să vină? Crezi tu că poți a fi salvat? Crezi tu că dacă nu ai haina de mireasă, vei fi și tu în ceruri strămutat? Vei regreta o veșnicie întreagă ca și bogatul Lazar și conștiința atunci te va mustra amarnic că ai amânat de atâtea ori a mea chemare. Amin.